Artistul nemțean Petru Diaconu a expus marți la galeriile de artă ale municipiului Iași din pasajul Sfânta Vineri, astfel că publicul ieșan s-a putut bucura de prezența unui artist plastic din Piatra Neamț, care de-a lungul timpului s-a făcut remarcat prin numeroase lucrări apreciate, inclusiv în străinătate. La expoziția Anotimpuri au putut fi admirate lucrări, între care s-au regăsit peisajele și, bineînțeles, bufnițele, cărora artistul le-a dedicat mereu o atenție deosebită. Doamnelor și domnilor, sunt de principiu pe care l-am spus că întotdeauna îl amintesc, uneori ca o scuză, alteori pentru a invita lumea să vadă personal anumite lucruri, nu prin vorbele cuiva sau prin părerele cuiva, că cele mai bune comentarii ale unor tablouri și ale activității unui pictor sunt operele lui însuși. Mai mult, fiecare, uitându-se la ele, are sentimentul acesta orgolului personal, că le vede prin temperamentul lui, prin sufletul său, prin inteligența sa, prin tot ce este el însuși, câștigându-și mândria de a recepta el însuși arta în calitate de consumator de artă și nu asculta rețetele altora sau aș forma cultura, ca să nu spun de televizor. Avem în față un pictor care, în prezentare, nu pot să spun ca despre alții, ca întotdeauna, cum se obișnuiește în ritualul îndătinat al expozițiilor, s-a format în umbra maestrului, a urmat clasele cu tare. Este un artist care s-a format în mare măsură singur, așa, deci nu se pare pe școlii, dar, adaug, ce oameni mari, în atelierul atâți oameni mari, a fost, a învățat, a simțit, i-a ucenicit. A fost într-un fel elevul lui Gânju, a trecut prin atelierul lui Podoleanu, a trecut prin atelierul și a altor artiști pe care i-a ajutat și într-un raport de reciprocitate, artistul i-a ajutat. Rezultatul nu a ieșit un pictor de un imitator, un amator de profesie, un om în umbra căruia, ci dimpotrivă, un om care de fiecare dată, pătruns de pictura, de idealurile, de sentimentele artisticele ale altora, s-a căutat pe el însuși. Și într-adevăr, s-a găsit pe el însuși. Lucrările reunite sub titlul Anotimpuri vor rămâne pe simezele galeriei ieșene timp de o lună.